Aici sunt o felul de semințe pe care le au ei. Nu știu ce sunt toate astea. Spices, muștar, fenugreek, asta nu știu ce e, cum se traduce la noi. De asta avem și noi. Asta e fiind sare, nu știu ce. Nu știu ce este. Cardamon. Asta le folosesc ei la payasam. E un mix de condimente, caju, cardamon și scafide și le folosesc la niște dulce, un fel de orez cu lapte, dar diferit. Piper, ei sunt renumiți pentru piper de mai multe feluri, mă rog, piper negru, dar